tai eu. Bei, vin bre? Ce? Nu vreau. Ia bre. Hai mă, lasă. Ia bre. Hai eu ce mâine. Ia mâna. Ia mă la până. Tu iei mă. Ia bre. Dacă am spus nu. Bre, bei sau nu? Nu. Bea. Nu. Bea. Bă, am zis nu. Au ce mâine. Hai. Ce mâine ai? De român. Ia, mă. Hai. Bei, bre. Nu. De ce? Nu vreau. Hai bre, ridică-te de aici. Hai. Ridică-te de aici. Bă, e casa mea aici. De unde e casa matale? Din păduri. Din pădure? Da. N-aș bea. Nu bea. Bea, bre. La ce o arunci așa? Dar de ce mi-ar nume? Ce mâine ai? Du-te la tine acasă, ai casă, deci nu la tine. Pe aici sunt la mine acasă, aici nu e jamatare acasă. Și? Hai să te duc acasă. Nu? De ce? Dacă nu vreau. Hai bre să te duc acasă. Dacă nu vreau. Cum să nu vrei? Dacă nu vreau. Haide bre. Bă, nu vreau. Asta e casa mea aici. Bei bre? Nu? De ce? Nu, e Ia casa icoane. mea, mă. Hai, mă, Dă mă cana. joc cu tine. Unde e?